Hei, salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi suntem pe Township și vreau să construiesc împreună cu voi câte ceva. Uite un om. Zici că e Michael Jordan. Mă rog, eu mă plimbam pe aici. Mă gândeam să fac pentru animale, fiindcă săracele alea îngheață, alea dorm ca vacile și găinile dorm ca niște, nu știu, ca niște găini. Da, asta nu prea a fost. Ok, deci am să le fac la fiecare. Cei care aveți Township și îmi dați cadouri, adică nu știu dacă știți neapărat că eu sunt aia care primește cadourile. Da. Orașul meu se numește Brașov. Welcome to Brașov. Ce ciudat. Ok. Vine mașina de poliție după tine, ambulanța. Ce voiam să zic? Cei care îmi dați cadouri sau bănuți sau ceva, orice, sunteți cei mai tari. Și dacă vă mai plac episoadele cu Township, pot să mai fac dacă scrieți în comentarii, fiindcă nu știu dacă vă plac. Uite, îmi place să fac pe apă așa. Da, am avut o voce super ciudată acum. Pe asta pot să fac? Nu pot să fac, din păcate. Wow! Putem să luăm și partea asta. Nu, stai că asta e la nivelul 21 și ăsta la nivelul 14. Hai de capul meu. Hai să luăm și partea asta. Că dacă tot o luăm, să o luăm pentru ceva. Nu, eu nu-mi dau banii. Așa degeaba. Și oricum îi iau foarte greu. Adică îi iau destul de greu. Bun, deci fabricile astea nu fac nimic. Tu faci aici zahăr, pac, pac. Tu faci aici pâinii, pac, pac. Și tu nu faci nimic. Tu faci aici brânză și atât, că nu avem. Aici îmi trebuie lapte, doar că nu mai am. Fiindcă văcuțele mele minunate, ce zici, mă? Da, bine. Am luat experiență. La face brânză? Acum, da. Da, perfect. Să-i dăm și omului brânză. Bun, hai să vedem la tren ce se mai întâmplă. Da, nu e încă la noi. Voi ce faceți aici? Dormiți? Hai să punem și aici la fabrica de astea. Ce chestia asta? Ce chestia asta? Să fac un oraș mai bun. Da, nu. Nu cred că pot să-l fac mai bun. Wow! Băi, s-a scărpinat pe fund? Doar eu am văzut prostia aia? Sau eu văd numai prostii? Nu mă, că buzunarele puteau fi numai la fund. Asta stă aici ca deșteaptă, asta râde chiar dacă nu se întâmplă nimic. Da. Să ridic puțin. Aici se face tur de vechituri. Ok. Am luat un premiu. Am zero. Mă rog. Deci să vă prezint township-ul meu. Adică să vă prezint Brașovul. Cum se zice. Deci pe aici, pe undeva pe aici, uite pe aici, este intrarea spre Brașov.
Uite aici, da. Stai, așa. Intri pe aici, pac. Fabrici după fabrici. Căsuțe după căsuțe. Aici se construiește încă. Da, din păcate n-am. Ce ăsta avem. Uite, am noroc. Da, fabrica asta nici nu văd. Ok. Avem una din asta de văcuță. Bun, perfect. Hai să-i dăm unei văcuțe. Avem deja 3. Bine. Foarte bine. Da. Aici avem un fel de... Gen, dacă vrei să te plimbi și să vezi... ce pictează omul ăla acolo? Bă, frate, dar ce faină e chestia asta, până și la pictură aici arată. Are foarte multe detalii. Dacă vrei să te plimbi pe undeva și să ai o imagine frumoasă, poți să te plimbi pe aici. Jap. Ce avem aici? Nu știu, dar o să pun de asta. Aici avem... Nu știu, pun și eu. Așa. Și vezi marea. Bun. Da, știu. Aici este centrul orașului. Foarte frumos. Dar cam gol. Adică, ia câte persoane sunt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cu ăștia de la fabrică. Mai mătură și pe acolo că e urât. Nu, dar te uiți. Ok, deci ăla face treaba să se uite. Pe aici, după căsuțe, avem un decor. Și cam atât. Străduțe. Bineînțeles, și ferma. Că am încercat eu să fac fără ferma, ca să fie mai, nu știu. Dar nu mă lasă. Stai să-mi pun scaunul aici. Mi se văd degetele, știu. Știu, dacă eu nu pot să fac clipul direct pe ăsta, fiindcă ăsta e laptopul.